Bine m-am găsit la al 14-lea video cu Brawl Stars. Așa, o să jucăm Brawl Stars astăzi. Ăsta e contul meu de Brawl Stars. Merge cam greu, dar nu e nimic. O să jucăm un Brawl Ball cu Bibi prima oară. Așa, sper să se audă bine. Se cam blocat, nu e nimic. Uai! Pasă aici, pasă. Așa. Bun. Este 1-0. Se bagă unul în altul, nu face bine că se bagă unul în altul. Ia, asta e greșeala lor, se bagă unul în altul. O să dau pase, da? Să zic că nu moare. Se mișcă foarte greu pentru că când filmez, așa se mișcă de fiecare dată. Nu știu de ce. Nu mă întrebați. Nu știu dacă o să-l postez. Eu sper să se aude bine. Gol. Bravo. M-am făcut aproape trofeile înapoi, că aveam 11.290. Aveam. Acum, dacă voi câștiga meciul ăsta, o să am un chest. Și o să-l deschid și o să-mi pice Frank. O să vedeți că o să pice Frank și o să muriți de ciudă toți. Poate mor eu de ciudă că nu-mi pic. Faci birodaș ăsta o chimata. Mai bine ca tot. Sport. Cam da și eu. Stela. Ce-au făcut? Mi-a mai dat. Ăstea-n două. O să vedem. Mulțumesc că m-ai ajutat, Dunzere. M-ai ajutat ca să fac nimic. Toți, seara. O să joc, nu o să fie lung deloc videoclipul ăsta, pentru că nu am așa mult timp să filmez. Cu teme, n-am. Hai să fac teme, videoclipul. O să făceam mai devreme, dar am avut teme și trebuia să le fac. Bravo. Așa, acum o să dai gol și o să fie 2-0. Forță. O să-mi pice acum un clau. Mi-a picat. Mai jucăm un meci și o să fie cam atât. Pentru că n-am cum să-l fac foarte lung, pentru că n-am timp. Să vedem dacă se vede și merge și bine videoclipul. Hai, bem, nu da niciun și bun. Am murit ca așteptul. Nu m-a iubit și a rămas așa mai bun. Și el a rămas. Hai că rămas.
Bă, mă mic unde l-am dat. Ce crezi, bă, că mă mor, nu mai omorât. Bum! Ce-am dat pe la prost. I-am dat-o, ce i-am dat-o? Hai! Mă, ești nebun, ce-am dat-o? Am omorât-o și pe Pep. Hai că mai câștigăm meciul dacă e ceva. Bă, și-am dat ultima ta. Hai, dă-i de Pep, dai pam! Sper să dai pam. Am dat și balon degeaba. Lili. Uite aici. Am mai dat și la balon degeaba tu. Hai, bă, Pem. Hai, Pem. Cred că ești bun. Hai, viro. Bum. I-am dat și un hitub. I-am dat, hai că i-am dat. Dar spate aici. Gata, e golul ăsta. E 1-1. Hai să dăm acum un gol și să-i rupem și gata și o să termin meciul. Și o să închidem episodul. Măcar odată. Gata, e gol. Deci dacă nu e gol, gata. Bine, bă. Și cam atât cu acest video. Eu am fost Alex. Pa, pa.